Bună dimineața toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Parkour Maps. Bumțit. Bun, hai să terminăm chestia asta. Hai să începem. Ce scrie? Practice. Memory. Clipă. Bun. Nu spune că am puncte. Deci trebuie să vii pe asta așa. Îmi trebuie să craftăm, se pare. Ce trebuie să vezi pe What the fuck? Ce dracu mă asta? Până să terminăm apa. Stai să mă aici niște lume. Ne facem clipul. Că avem banii, avem dolari. Nu. Hai să ne facem aici. Sabia. O punem pe 1. Ne punem așa. Lăsăm nori. O să lăsăm plusul. Bun, cam asta a fost tot pentru episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să îmi dați un like, un share și un subscribe.
Sau punem o pauză la video. Bun, am revenit și am luat deja mapa. Sper că... Da, bun. De nu fac urât. Bun, văd că deja a început parcurul. Oh, mi-a lăsat să fac just ceva la final. Ne spun. Hai să dau așa. Da? Să vedem ce aici. Jump. Yeah, put some glass. Live spawn point. Că tu mi-ai dat glasul ăsta. Bă, cum alunec? Deci cum alunec? Spuneți-mi și mie. Bă, deci cum alunec mereu? Dacă scuzați că fac. Scuzați că fac asta, dar nu mai suport, domnule. Frate, pe aia nu pot să ar. Da, deci... Hai să dăm niște glas. Stați acolo. Nici eu. Băile, cred că știu că eu vreau să fac ceva.
Pun și exact. Dacă nu știți ce telefon am eu, am un S3 Neo. Da. Și nu știu, poate să fac serii chiar de orice. Deci, spuneți-mi cum. Foi do copo. Não, não. Nossa, meu nunca arrumou. Am prins. Shift. Lasă să zic că sunteți un spam point. Bun, cam atât a fost tot pentru episodul de azi. Dacă vă plăcut, nu uitați să dați un like, share și subscribe și până la viitoare. Eu sunt Vali și am vă salut, bye bye!